Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru luna aprilie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în leu. Haideți să vedem despre ce este vorba pe parcursul acestei luni. Astrologic vorbind, vom avea parte de următoarele tranzite. Pe data de 3 aprilie, Mercur va intra în Taur. Pe data de 11 aprilie, Venus va intra în semnul Gemeni. Pe data de 6 aprilie vom avea evenimentul de lună plină din semnul Balanță. Pe data de 20 aprilie, ceva mai intens, va avea loc luna nouă din Berbec, cea de-a doua din acest semn, care este totodată și o eclipsă hibridă de soare. Pe data de 21 aprilie, Mercur va începe mișcarea aparent retrogradă prin semnul Taur. Să vedem cum se aplică toate acestea și ce înseamnă pentru voi dedicat. Pe data de 3 aprilie, Mercur va intra în Taur, în casa voastră 10. Va activa zona profesională sau zona carierei. Putem spune și chemarea sufletului. Care este chemarea sufletului vostru? Care este menirea voastră cu adevărat în această viață? Taurul simbolizează banii, da, dar simbolizează și frumusețea, și confortul, și stima de sine. Oare ceea ce faceți vă împlinește în acest moment? Sunteți pe calea potrivită vouă sau aveți provocări zi de zi pe care nu știți cum să le înlăturați? Mercur este planeta intelectului, în timp ce Taurul este un element de pământ fix. Drept urmare, procesarea informațiilor sau poate comunicarea în acest sector important al vieții voastre va fi mai înceată, mai lentă, dar este și un prilej bun să revizuiți poate sau să analizați mai bine cum puteți să deveniți mai eficienți sau cum puteți să vă organizați mai bine sau cum puteți sistematiza mai bine activitatea din această sferă. Poate aveți vreun titlu aparte pe care acum vreți să îl susțineți sau cu care acum vreți să fiți apelați. Pe 6 aprilie va avea loc evenimentul de lună plină din casa voastră a treia, din Balanță. Balanța este un semn al relațiilor, iar luna plină aduce după sine finalitate, eliberare, curățare de lucrurile care nu ne mai servesc. Cum ne raportăm noi la comunicarea noastră cu ceilalți sau cum este comunicarea noastră la nivel de relații acum sau cum a fost anterior pentru ca noi acum să putem schimba un tipar repetitiv care este ascuns în subconștientul nostru și care ne poate sabota. Putem vedea aici o activitate intensă în zona comerțului, a tranzacțiilor, a comunicării, a scrisului, a vorbirii, a socializării, cu cercul apropiat de prieteni, cu frații, cu surorile, cu vecinii și așa mai departe. Ce anume avem de îmbunătățit sau ce anume avem de înlăturat pentru a ne îmbunătăți viața? Pe data de 11 aprilie, Venus va intra în Gemeni, în casa 11. Casa 11 aduce oarecare faimă, popularitate în grupurile sociale, oferă un anume statut social. Venus este guvernator de Taur, este cea care are legătură cu banii, cu stima de sine și cu tot ceea ce înseamnă iubirea în planul fizic. Veți avea popularitate, veți fi văzuți foarte atrăgători, foarte magnetici în ochii celorlalți. Veți putea căpăta un sens al autorității, veți putea influența mase de oameni. S-ar putea să descoperiți acum că aveți atracție către științe precum astrologia sau științe mai puțin fixe și mai mult ezoterice. Tot aici puteți întâlni foarte mulți oameni, puteți participa la evenimente, la seminarii, puteți trasa voi o linie pe care ceilalți să o urmeze. Venus aduce prosperitate în Gemeni și vă puteți crea acum o ocazie prin care să aduceți sau să chemați abundența în viața voastră. Pe 20 aprilie, evenimentul de lună nouă din Berbec va avea loc la 29 de grade Berbec, un grad anaretic, și va avea loc în casa voastră a noua, în casa credințelor, în casa desăvârșirii, în casa explorării și a expansiunii, în casa călătoriilor inițiatice, în casa călătoriilor îndepărtate. Vouă, în luna aprilie, vă va fi activă axa cunoașterii, Gemeni, Săgetător. Puteți dobândi acum înțelepciunea sau puteți manifesta acum înțelepciunea ancestrală care se află în voi și pe care deja o aveți. O puteți scoate la suprafață sau poate vă schimbați părerea în legătură cu niște lucruri și aspecte importante din viața voastră. Există un sens aici al iluminării. Puteți beneficia de foarte multe lucruri mărețe și spirituale
care să vă încânte și care să vă sprijine sufletul în evoluția sa. Un nou început plin de curaj, o nouă aventură spirituală, dar și în planul fizic, poate începe acum pentru voi. Este un lucru măreț, de care cu siguranță veți putea beneficia dacă doriți acest lucru. Evenimentul acesta face o quadratură cu Pluto, care la voi se află în casa 8-a. Pactul pentru putere. Ce inițiați acum și vă va da putere pe termen lung? Ce revizuiți în legătură cu relațiile voastre? Ce eliberări aveți, care pe termen lung vă vor aduce noutate, prosperitate și abundență în viață? Pe 21 aprilie, cu soarele deja intrat în Taur, Mercur își va începe mișcarea aparent retrogradă la 15 grade Taur. 15 este cifra diavolului, a planului fizic, dar în sumat avem 6, o alegere. Cum acționăm? Cum ne raportăm la bani? Cum ne raportăm la stima de sine? Cum punem valoare pe noi înșine și pe sufletul nostru? Pentru că vorbim despre menirea sufletului aici. Avem ocazia să reevaluăm tot ceea ce am făcut până acum și să luăm o decizie importantă în ceea ce privește viața noastră și drumul pe care vom păși de acum înainte. Haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Care sunt mesajele de la baza energiei în luna aprilie. Numărul 41 sau 5, schimbarea și să mă îmbrac în razele soarelui. Să o faceți pentru voi înșivă. Culoarea portocaliu, chakra sacrală, creativitatea, renașterea pasiunii voastre interioare, chemarea sufletului vostru, forța de a crea, forța de a pune mâna pe ceva și de a naște, de a materializa ceea ce vă doriți. Energie sexuală, trezirea energiei Kundalini, prin quadratura Pluto, evenimentul de eclipsă hibridă de soare sau lună nouă din Berbec. O schimbare care are legătură cu voi, o determinare, curaj să înaintați. Renaștere, numărul 9 și ce ai spune dacă ai ști că poți trăi fericit până la adânci bătrâneți. Iată, după cum spuneam, eclipsa despre care v-am vorbit vine cu înțelepciunea ancestrală pe care toată lumea deja o are codată în ADN și în câmpul electromagnetic. 9 este un sfârșit de ciclu, este îndumnezeirea noastră, chintesența noastră divină. Iar pasărea Phoenix, renașterea. Înlăturăm ceea ce nu ne mai servește, lăsăm ce a fost vechi în spate pentru a primi abundența în viața noastră și ceva nou. Vine cu noutate, să știți, această lună pentru toată lumea. Copacul și îndepărtează-te de ce ai avut, lasă-i să plece sau lasă acest lucru care te împiedică în viață să plece. Din nou cifra 9 și 18. Aici putem vorbi și despre sănătate. Eliberează-te de traumele emoționale pentru că îți vor afecta sănătatea în planul fizic dacă nu devii conștient de acest lucru. Trebuie să te întorci la cristalin. Unii dintre voi puteți să vă orientați acum atenția pe corpul fizic, pe ceea ce are legătură cu iodul, poate pe glanda tiroidă, pe săruri și pe minerale. Poate sunt necesare niște analize de rutină pentru a exclude eventuale carențe pe care le-ați putea avea. Universul minunat, suntem toți praf de stele, puterea de a materializa absolut tot ceea ce ne dorim. 31, împărăteasa și magicianul, Saturn în Pești. Vindecare la nivel de traumă ancestrală, vindecare de iluzii și de așteptări deșarte, puterea de a o lua de la început și de a materializa. Trifoiul cu 4 foi, eliberează-te de vină. 21, eliberează-te de control și de gura lumii, eliberează-te poate de un tipar pe care l-ai moștenit din familia ta, de la părintele predominant, de la părintele pe care l-ai avut tu ca exemplu sau ca arhetip parental prezent foarte des în viața ta sau cel care te-a influențat cel mai mult. Eliberează-te de vina unui parteneriat pe care îl porți acum pentru că ți-a blocat focul cosmic, curajul, determinarea, puterea de a înainta și devină conștient de faptul că ești un manifestor, că ești o putere divină în corp fizic care poate avea absolut tot ceea ce își dorește. Stimulare,
Numărul 18 din nou, casa noua unde va avea loc eclipsa, iată, în Berbec. Aveți nevoie de vindecare la nivel de curaj, la nivel de credințe, să credeți în voi și să materializați, să lăsați în urma voastră ceva. Prin Venus în Gemeni, în casa 11-a, aveți posibilitatea să deveniți o influență, o autoritate, cuvântul vostru să fie auzit, să deveniți persoane publice sau populare în cercul vostru de prieteni sau în comunitatea în care vă regăsiți. Casa din ceruri, 41, se repetă 5, o schimbare. Puteți avea parte de o schimbare care să vă înalțe la nivel de conștiință, să faceți un salt de conștiință sau poate aveți parte de vreo trezire spirituală sau poate ați avut interacțiune cu cineva care a avut rolul important de a vă trezi spiritual și de a trezi energia Kundalini din voi. Relații, plan material, plan emoțional. Să știți că energia aceasta de foc care vă învăluie și vă caracterizează este un pic nărăvașă sau năvalnică. Aveți foarte multă nerăbdare să realizați ceva, să faceți ceva și va fi nevoie de un pic de calm. La nivel de relații se naște o idee. Voi sau persoana voastră de interes analizați posibilitatea, gândiți că trebuie să faceți o alegere pentru că ați ajuns într-un punct de răscruce de drumuri și nu știți încotro să o apucați. 7 de cupe. Veți avea pe întreg parcursul lunii aprilie opțiuni. Este un moment de analiză, poate și ușoară introspecție cu acea eclipsă în casa voastră noua prin care trebuie să analizați în ce credeți, care este valoarea voastră și către ce vă îndreptați de acum înainte. Și să vă trasați noi direcții, noi intenții în viață, pentru că dacă voi sunteți regele de bâte, care înseamnă leu, atunci în fața voastră aveți o persoană care vă iubește sau care poate naște acum sentimente pentru voi, care fie este stimulată de energia voastră de la distanță, fie pur și simplu aura voastră va fi foarte atrăgătoare și foarte magnetică cu Venus în Gemeni în casa 11-a și veți avea parte de o întâlnire sincronizată din univers prin care să cunoașteți pe cineva cu care să începeți o relație, să porniți la drum. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie acum, aveți discuții la nivel de acțiune. Unul vrea să facă ceva, celălalt vrea să facă altceva. Numitorul comun în acest context, sentimentele voastre. Faceți apel la sentimente, nu la minte. Evident, logică, dar bazat pe sentimente. Pentru cei care sunteți în separare, cineva se gândește foarte mult la voi, cineva se gândește foarte mult la trecut, cineva care a avut de ales, care a ales între două drumuri, a avut de ales între voi și altcineva, a mers după putere, dar sentimentele și sufletul sau iubirea a fost pentru voi. Puteți acum încheia această nebuloasă de aici, această lipsă de claritate, pentru că 7 de cupe se va îndrepta către 8 de cupe. Cineva va lăsa în spate această nedumerire. Împărăteasa, Venus în casa 11 s-ar putea să stârnească gelozie, fie persoanei voastre de interes, fie oamenilor în general, pentru că veți domina prin intelect, veți domina prin glas, prin voce, veți domina prin atitudine. Veți fi foarte vizibili. Dacă sunteți separați acum, persoana la care vă gândiți voi acum vă remarcă și stă cu gândul la voi. Cineva vă regretă foarte profund, dar are acum ocazia să revizuiască
trăirea pe care o are în legătură cu voi și să ajungă la o decizie. Se gândește la voi ca la perechea potrivită, ca la împărăteasă, ca la totul. Asul de monede. Pentru unii dintre voi cineva poate reveni, cineva care vă regretă, iată, și care suferă în absența voastră pentru că nu este cu voi, poate reveni acum către voi. Cineva a ajuns la un apogeu al trăirilor interioare, al mentalizării și al simțirii sentimentelor sau gândurilor pe care le au în legătură cu voi și vor o oportunitate să stea de vorbă cu voi, să clarifice lucrurile sau un nou început sau cineva acum, pentru persoana voastră de interes, se declanșează, se produce, se face un declic la nivel de suflet și conștientizează că voi sunteți cei pentru care au sentimente. 10 de spade și regele de bâte. Voi, energia voastră, v-a dat unul în această lună, sunteți radianți și energia spune că voi veți fi cei care veți înlătura din viața voastră lucrurile care nu vă mai stimulează și care sunt prea mult de dus. Și o puteți face fără vină pentru că este un moment bun să mergeți mai departe. Pentru alții dintre voi, voința sufletului vostru va fi să producă o apropiere între voi și persoana voastră de interes aici, prin care să vă puteți declara sentimentele, prin care să puteți sta de vorbă cu calm și cu iubire și să vedeți ce aveți de făcut de aici pe mai departe. Cineva v-am spus că se gândește foarte mult la voi și voi veți avea acum ocazia să faceți același lucru. Luna plină din balanță care vorbește despre relații și despre cum să eliminăm ce nu a funcționat sau cum să păstrăm ce a fost bun, va avea loc la 16 grade balanță în casa voastră a treia. O persoană de interes, o persoană dragă vouă se gândește în acest moment la voi, se gândește cu nedumerire, este confuză sau confuz, dar în egală măsură știe că trebuie să facă ceva. Este împinsă sau împins de energia momentului și de sentimentele pe care a descoperit că le are sau pe care nu le mai poate ascunde, să acționeze, să facă pași către voi sau să ia o decizie în ceea ce vă privește. Aici văd un M, un O, un C. Cineva visează cu ochii deschiși la voi și veți avea ocazia sau puteți avea acum ocazia, dacă voi emiteți undă de iubire și nu de regret, traumă, nefericire, nedreptate acolo, să aveți o discuție cu această persoană sau să aflați prin cunoscuți, pentru că este vorba de casa a treia, că au sentimente pentru voi. Planul material. Aici văd o reîntregire. Ați lăsat ceva în urmă care vă macină foarte tare și în această lună doriți să reglați niște conturi sau să stabiliți domiciliul cuiva alături de voi sau voi să vă schimbați domiciliul sau adresa sau casa. Unii dintre voi aveți niște provocări care au legătură cu partea voastră financiară și doriți să acționați, să faceți ceva demersuri care au legătură cu casa voastră sau pur și simplu veți avea niște schimbări în casa voastră pentru care v-ați pregătit financiar și pe care le așteptați de foarte mult timp. Pentru alții dintre voi, atenție la țevi, conducte, la circuite electrice, pentru că s-ar putea să fie nevoie să faceți o mică investiție în această direcție. Pentru alții dintre voi văd ceva ce are legătură cu o săptămână jumătate sau 10 zile. Puteți să începeți o nouă direcție la nivel financiar aici, mai ales că aveți Mercur, Soarele,
Uranus în casa a 10-a, să vă vină o idee briliantă prin care să vă creați un mediu propriu de afacere sau să începeți să lucrați pe cont propriu într-o anumită direcție. Pentru alții dintre voi văd că trebuie să dați niște explicații, poate, la nivel de taxe și impozite, cineva să vă ceară socoteală, să aveți și acest lucru în vedere. Puteți avea o reușită, puteți primi o promovare, vă puteți echilibra financiar de îndată ce Mercur retrogradează. Mai exact, 9 de monede, iată independență financiară. Foarte mulți dintre voi puteți reuși să achitați niște datorii pe care le aveți de o foarte lungă perioadă de vreme, iar pentru alții dintre voi puteți obține o mărire de salariu sau o creștere financiară pe parcursul acestei luni sau chiar începe o nouă afacere, un nou site, o nouă direcție profesională. Diavolul, Mercur care retrogradează la 15 grade. Trebuie să revizuiți comportamentul financiar pe care îl aveți, să studiați un pic, să căpătați un pic de educație financiară, pentru că va fi necesar pentru anii care urmează să vă creați încă de pe acum acest nivel de stabilitate. Ce veți începe voi acum, în luna aprilie, va fi de foarte lungă durată pentru a ieși dintr-o criză. La nivel de plan emoțional, 8 de bâte, 4 de cupe, 2 de bâte, îndrăgostiții și împărăteasa. La nivel de plan emoțional, v-am spus că cineva cu care voi ați avut anterior o relație, pentru unii dintre voi, este foarte nemulțumit de alegerea făcută și se îndoiește de aceasta cu tărie. Va avea o alegere de făcut pentru că voi sunteți împărăteasa, sunteți în energie completă și cineva realizează că are sentimente pentru voi. Pentru alții dintre voi, trăiți într-o relație, sunteți într-o casă sau aveți o relație de foarte lungă durată, de foarte mult timp sau poate căsătorie, dar care a ajuns la o răscruce de drumuri pentru care veți fi nevoiți să decideți ce vreți să faceți de acum înainte. Pentru mai toată lumea așa, luna aprilie la nivel de relații se va prezenta cu această răscruce de drumuri pentru a confirma dacă sunteți în locul potrivit vouă sau nu. La nivel medical, s-ar putea să aveți, emoțional vorbind, un mic dezechilibru hormonal care să vă afecteze și să vă simțiți foarte obosiți, să nu aveți parte de vitalitate. Cineva se uită către voi foarte admirativ. Posibil să aveți un admirator secret care să nu vă spună de teamă că voi sunteți mai bine poziționați social sau mai înțelepți în funcție de cum vă văd ei. Pajul de monede. Luați o hotărâre care are legătură cu unul dintre copiii voștri. Un copil care posibil să nu aibă încă vârsta majoră, să nu fi împlinit încă 18 ani și puteți lua acum această hotărâre pentru că este momentul și pentru că sunteți independenți, pentru că aveți cum să decideți ceva care să îi ajute și pe ei în viitorul lor. Sau unul dintre copiii voștri are nevoie de ajutor financiar de la voi. Pentru alții dintre voi vă puneți acum bazele unor lucruri stabile în viața voastră, faceți o curățenie la nivel general, poate fi și fizică, dar în casă, dar vorbim de curățenie emoțională și veți renaște la nivel emoțional, vă veți simți bine, parcă pentru prima dată după foarte mulți ani. Steaua, vindecare, vă veți simți foarte bine, veți avea parte în aprilie de niște evenimente foarte bine aspectate, atât astrologic cât și energetic, care vă vor ridica vibrația, care vă vor da șansa renașterii, care vă vor da șansa acum să
puneți în aplicare niște planuri mai vechi pe care le aveți, să izbutiți, să materializați și să duceți la bun sfârșit proiectele pe care le aveți, dorințele pe care le aveți. Mai multe chei pe același inel, mai multe opțiuni, decizii neconvenționale. În luna aprilie, dragii mei, veți avea opțiuni, veți avea alegeri de făcut și veți avea de unde alege, pentru că veți manifesta foarte ușor sau veți avea parte de niște provocări care de fapt sunt binecuvântări, pentru ca voi să pășiți acum într-o nouă eră, într-o nouă direcție către abundența voastră. Talismanele. Unii dintre voi nu mai aveți încredere în iubire, v-ați pierdut încrederea. Un copil, o revenire a cuiva sau o renaștere a pasiunii. Fecioară, se clarifică ceva ce are legătură cu casa voastră sau cu iubirea voastră, sau semnul rac și semnul Fecioară, sau voi, mama sau energia feminină, ia o decizie care trebuia de foarte mult timp luată, inițiala D, inițiala A, da comunicare, da veți afla vești care vă bucură, veți străluci pe parcursul întregii luni, veți avea intuiția foarte ascuțită, iată, pasărea Phoenix, renaștere. Cadoul este abundența, șansa să vă reconectați la o iubire puternică pe care o aveți sau să încheiați o traumă și o relație din trecut pentru a pune bazele acum unei relații noi, să întâlniți pe cineva nou în viața voastră și toate acestea sunt aliniate. Asul de monede, care v-a și picat de altfel, ocazia unui nou început clar și stabil. Roma, Roma, poate cineva din Italia. Tom, poate încheiați acum un conflict jucat de șoarecele și pisica. Unii dintre voi puteți deveni părinți, culoarea roșu, și o veți lua de la bază pentru că nu ați avut o bază solidă. Încercați să nu vă înfuriați, am cuvântul mad. Să nu vă înfuriați pentru că aveți ocazia să renașteți. Tora, veți urca foarte mult spiritual în această lună, la nivel de credință, și vi se deblochează viața. Închideți un puternic ciclu karmic. Alții dintre voi absolviți ceva, o inițiere, care vă înalță profund sufletul și vă deschide calea către abundență. Eu vă mulțumesc tare mult, dragii mei. Vă doresc o lună aprilie minunată și să ne reauzim cu bine. Pe data viitoare. Pa, pa!